Nu, aici urcă, de-aia mă învârt aici. Da, și vrei să urmă sus. Da, păi, dar vezi că am urcat. Vezi că am urcat mai sus. Vezi, uite aici, pac! Pac! O lungim mai asta și o să facem spirală. Vezi? Da, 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 da. Uite aici. Că asta e termica. Asta e termica, pe asta urcăm noi. Acum mai lungim un pic în față, să nu-i dedei în spate. Fac, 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 fac. Și așa. Mai iară, gata. Iha! Bun. Îi pare o... Uite că suntem mai înalți ca releu. Uite, uite. Acum da, am dat ce? Mai iară urcăm? Acum nu mai putem face, spire că am fi prea în spatele dealului. Nu mai urcă, băi, cât suntem mai sus, cu atât e mai bine. Am mai ieșim în față. Uite, acum ea n-a dat. Nu trebuie să-mi bate multe de normal. Nu mai taie, nu cum zici. Așa e bine. Ieșim în față, să dăm în altă termică. Uite acum, am dat în alta. Iha! Dar ce faci cu picioarele? Tremur, mă? Tremur, nu, tremur. N-ai, de ce, mă? Că n-are, uite ce fain e. De ce tremuri? Deci nu așa cum stau cu mine, așa? Poți să-mi fac după? Stai cum vrei tu, mai să fie confortabil. Da, lasă-mi fac asta. Da, nu vezi de releu cât e. Uite ce tachea. Ai, că nu pot să filmez. Nu, lasă că e filmarea la mine pe cască. Și ți-o dau, ți-o trimit eu cumva, știi? Cândva mă trimiți? Ai comp, nu? A, da. No, cam și ți-o băgăm pe calculator.